om, ce mare răspundere ai de tot ce faci pe lume, de tot ce spui în scris sau grai, de pilda ce la alții o dai, căci ea mereu spre rai sau iad pe mulți o să-i îndrume. Ce grijă trebuie să porți în viața ta, în toată, căci gândul care îl scrii sau spui s-a dus și în veci nu mai aduci, dar vei culege roada lui, ori viu, ori mort odată. Ai spus o vorbă, vorba ta, mergând din gură în gură, va veseli sau va întrista, va curăți sau va întina, rodind sămânța pusă în ea, de dragoste sau ură. Scrie un cuvânt. Cuvântul scris, e un leac sau e o travă? Tu vei muri, dar tot ce ai scris rămâne în urmă în drum deschis, înspre infern sau paradis, spre durere sau spre slavă. Spui o cântare, versul tău rămâne după tine, îndemn spre bine sau spre rău, spre curăție sau desfrâu, lăsând în inimă rodul său de har sau de rușine. Arăți o cale, calea ta, în urma ta nu piere. E cale bună sau e rea? Vor merge suflete pe ea spre rai sau spre durere? Trăiești o viață, viața ta e una, numai una. Oricum ai fi, tu nu uita, când ți-o trăiești, vei câștiga ori veșnicia în veci prin ea, ori chin, de totdeauna. O, ce mare răspundere ai, tu vei pleca din lume, dar ce spui azi, ce spui prin grai, ce lași prin pilda care o dai, pe mulți mereu spre rai sau iad o să-i îndrume. O, nu uita, fii credincios, cu grijă și cu teamă, să lași în urmă luminos, un drum, un grai, un gând frumos, căci pentru toate, neîndoios, odată vei da seama. Amin.